Salutare tuturor și bine v-am găsit pe contul meu, Dore Evelyn Normal. Astăzi eu facem din familia mea, o să vă arăt în poza asta, nu este toată, mai am, dar o să vă arăt doar atât. Deci din colțul ăsta, în partea asta nu se vede, este jumate, este mamaia mea. Aici este mătușa mea, asta este tot verișoara mea, asta este tot verișoara mea, asta sunt eu. Este din 2019. Asta este verișorul meu. Uite acesta. Asta este iubita, hai să zicem, înainte lui verișorul meu. Asta este tot verișorul meu. Asta era bărbatul verișoara mea, soțul lui verișoara mea. El este bunicul meu, este sora mea. El era fostul lui sora mea, dar s-a despărțit anul 2022 și nu, în 2021. El este unchiul meu. El este asta care nu prea se vede, este mama lui verișoara mea. Uite asta și soția lui acesta. Asta este, cum am spus. Și cam atât. Nu știu. Mai aici eram în Spania, niște verișori mai erau în Spania și era Eloin, eram prințesa unicorn. Ea este verișoara mea, dar ea este o ițoaică și s-a îmbrăcat în Joker. El este verișorul meu și ea este verișoara mea. El este verișorul meu, ați văzut și voi poză și eu sunt asta. Da, la revedere, dați un like.